Games! Ce se întâmplă când apar pauze neașteptate și cineva merge la toaletă? Merge la toaletă, unește face 20 de ore, poate 20 de minute. Nu! Nu! Nu, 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 nu. No, no. Mamă, ce fraier! Ce bou! M-a bătut. Skyworks! Skyworks, Skyworks. Copycat. Bloc. Mâncare. Ai, mă, buci. Pantalones. Când citești lucrurile astea, când te întâlnești cu felul ăsta de perspectivă asupra ta, te enervezi pe mai mult în lume decât pe autorii acestor tipuri de afirmații, adică te superi pe locul din care vii, te superi pe nație, te superi pe țară, te superi pe toată lumea. Fără nu de mult mă întâlneam cu persoane și îmi spuneau că am avut 8 antrenori în 2 ani și am avut nu știu câte antrenori. Pe moment mă amuz și mă amuz și după, pentru că eu știu tot ce s-a întâmplat și știu cine mi-a fost antrenor și cine mi-a fost partener de antrenament. Este dificil să găsim un antrenor, pentru că sunt și eu o persoană dificilă. Cer foarte mult de la persoanele de lângă mine, pentru că și eu dau totul atunci când sunt pe teren. Adică cer să fac așa cum sunt eu, dar fiecare om e diferit. De aici apar problemele sau discuțiile. Nu am renunțat la antrenori, nu am concediat din TNT, în nicio formă acest lucru. Doamna Rubici, care este managerul meu, s-a ocupat de toate relațiile, în mare parte, și dânsa le-a gestionat așa cum a crezut bine ei. Eu doar am dat un mesaj de mulțumire, oarecum, de să anunț că vine cineva la turneu, deci nu a fost concediere, exclus. Sunt mai dificilă în comunicare, nu vorbesc foarte mult, nu e ușor să discut niște probleme, dar așa sunt și nu pot să mă judec exact că nu sunt altfel. Așa sunt și așa trebuie să mă accept. Însă am găsit acum un antrenor pe care nu vreau să